Salutare la toată lumea! Astăzi este joi și încep o nouă lucrare aici în Londra. Este o lucrare micuță de vreo, probabil o să o dau gata în vreo 2 zile și jumătate. Având în vedere că e joi, vineri și sâmbătă, aș vrea să lucrez și sâmbătă ca să nu mai duc luni pentru cine știe ce chestii mici. Așa că aș vrea să o dau gata săptămâna asta ca de luni să încep în altă parte. Și am zis să fac și o filmare, să vedeți cum decurge o zi pe un șantier din Londra. Acum, bineînțeles, asta nu este un șantier mare, este o proprietate privată unde am de schimbat o cadă, de fapt de scos o cadă și pus cădiță de duș în locul ei, bineînțeles cu micile lucruri aferente, gen un pic de faianță în spațiul la unde a stat cada, ajustări și tot așa. Și haideți să vedem cum iese. Am ajuns la locul faptei. Asta este baia. Este o baie micuță și este recent renovată de vreo 3 ani în urmă. Doar că clientul acum s-a mutat în casa asta, doar ce a cumpărat-o de vreo 6 luni și nu-i place cada asta aici. Așa că ce vrea de la mine este să scot cada și să pun cădiță de duș. Dușul va rămâne același, nu schimbă. Are o cădiță de 1.400, deci vine undeva pe aici. Cada este de 1.700 și va trebui să pun faianță în spatele căsii, dar să vedem întâi ce este acolo. Așa că primul lucru pe care o să-l fac este să scot geamul, să dărâm toată partea asta de faianță de aici și așa. Să scot cada foarte atent, să tai siliconul ăsta, în retractare de ea, mie să nu cadă primul rând de faianță, deși este pusă destul de ok, e pusă bine, este relativ recentă, mie să nu am ceva probleme. Așa că hai să începem. Ce șmecher este că a ieșit așa. Nu pot să cred. Mi s-a rupt picul și... Acum am să aminte că e rupt de data trecută. Și n-am găsit prin bani. Știu că am, dar nu-l găsesc. Problema mea este în felul următor. Eu trebuie să anulez ăsta de aici și ar trebui să fie ok. Să-l scot pe ăsta, să-l pun ceva mai jos aici, ca să pot să cuplez scurgerea de la cădița de duș și asta de la chiuvetă, să o aduc pe undeva pe aici, prin perete, în jos și bum acolo. Deci cam asta ar fi ideal.
peste ea, dar nu mă incomodează cu absolut nimic. O să o las aici, pentru că fitting-ul pe care să-l cumpăr o să vină în interior. Așa că asta nu mă deranjează cu absolut nimic. O să-i fac un pic cu flexul pe aici, ca să intre cealaltă în ea. Și cam aia este. Restul aruncăm la coș. Un alt lucru pe care mai am de făcut este să tai primul rând de faianță, pentru că, să vă arăt, pentru că ăsta are 8 cm și nu pot să las asta de 8 cm, așa că trebuie să fac o curățenie aici, să tai primul rând de jur împrejur. Și aici să văd ce-i fac în colțul acum. Probabil o să tai și acolo, o să văd cum fac chestia aia. Asta e partea care îmi place cel mai mult. Să înghit praf. Hai să deschid un pic geamul ăsta. Ei, uite cum este. Uite. Doamne, ferească Dumnezeu. După ce am terminat cu tăiatul plăcilor, astea care erau 3 sferturi de placă și așa, am tăiat aici, am tăiat și aici toate resturile alea, ca să pot să vin eu cu placă întreagă de acolo până acolo. Acum cel mai important este, dacă vedeți, pe aici, cred că pe undeva, o să vă arăt mai bine, avem kitul ăsta vechi. Da? Aici nu e foarte mult, dar în unele locuri a rămas, uitați, chiar mai mult. Deci asta va trebui curățat de aici pentru că să pot să vin cu faianța nouă și să pun distanțier și să-mi rămână fix 2 mm. Se poate lua și cu șurubelnița, însă dacă ești atent, îl poți face și cu flexul. Eu o să-l fac cu flexul că merge mai repede și probabil la colț o să mă joc un pic cu șurubelnița în el. Da, intră perfect. Intră, se ascunde bine în perete, doar câțiva milimetri, iese în regulă. Acum o să tai țeava asta de aici și o să conectez alta, una bineînțeles mai lungă, nu asta, până aici și o să ies cumva partea asta. Era un colț de cărămidă rămas acolo și acum perfect. Am și vreo 2 mm în interior, deci pot să vin frumos cu faianța peste ea, fără problemă. Acum, încă un pic de curățenie și să vedem ce facem mai departe. Bun, după ce am terminat cu scurgerea asta,
Trebuie să anulez țevile astea două de aici. Este țevile de la care erau conectate la bateria de la cale și mi-am luat și de astea puși, că nu știu unde e cutia cu ale mele. Băi, de ce nu iese de aici? Doamne, ferească Dumnezeu. Bun, deci cum le anulăm acum? Aici e problema mare, pentru că ăsta, după cum vedeți, ăsta pleacă spre WC-ul. Și aici dacă l-anulez n-am cum, că mi iese în exteriorul la zid. Deci asta o să-mi dea un pic de cap. Asta o pot tăia de aici și pot pune un dop. Dar pe asta nu. Va trebui să mut țeava asta de aici. Cumva aici. Mamă, și n-are flexibilitate deloc. Știți cum e? Tun. Tun. Sau îi fac altceva. Scot ăsta, teul, îi pun un cot și o reducție aici și merg așa cu el. Altceva n-am ce să-i fac. Reducție și eventual taia asta de aici, îi pun o mufă cumva, că n-am deloc mobilitate, mă zici că e tun aici. Că dacă aveam mobilitate să o dau pe asta mai sus, mai jos să bag un T aici, o legam. Sau cumva. Dar hai să vedem ce putem face. Hai, mai curgi. Când vreau să iau fărașul, nu mai curgi. Cred că pe asta o să o tai de aici. Frumos, merg în jos cu ea și o conectez înapoi aici. Pentru că vreau să-i pun cap de plastic la asta și se va topi când sudez. Așa prefer să o iau luat, așa e. N-am ce să fac. În sfârșit.
O să acopăr, am tăiat o placă de asta de acobot, așa se cheamă. Hai să vedem pe unde am joisturi și lerne. Deci am aici un colț și aici am doar asta și asta acolo. Ca să știu unde e coșorul, da? Ok, și cred că am cam terminat cu toate nebuniile astea. Și acum să vedem cum facem cadrul de lemn pentru cădița de duș. Înainte de a începe să pun cădița, va trebui să mă asigur sau să fac în așa fel încât, având în vedere că eu am plăci de 10 de faianță, să-mi intre, dacă ar fi ideal, la fix 4 sau 5 plăci. Dacă nu, să tai cât mai puțin dintr-o placă, știu eu, 2 cm acolo, un maxim 3. Așa că am pus ăsta aici. O să pun și placajul, care are placaj de 18. Și hai să spun ăsta aici. Și să vedem că mai am și cădița de duș de 2,5. Și avem 50. 50, de fapt, 48. Da? Deci ar veni 4 plăci și aș mai tăia vreo 2 cm și ceva dintr-una, deci nici 3 cm, ceea ce este ok, că la fix n-am cum să-l fac, nu vine, și să tai 3 cm din asta este în regulă. Așa că o să merg cu stasul ăsta, o să fac o ramă din asta, că e foarte bună, și din placaj de 2 cm. Îmi place, doar că o mică problemă am găsit aici. Nu pot să fac rama până în capăt, pentru că aici am un fitting ieșit în sus. Și nu pot să pun rama pe el, că îl fărâm în ceva timp. Așa că va trebui să merg cu rama până undeva, aici să duce în jos seama. Până undeva aici. Până undeva aici, ceva de genul. Deci așa și de acolo o să merg, așa, n-am ce să fac, trebuie să ocolesc asta aici. Asta este rama, nu e în totalitate terminată, pentru că aici vreau să pun, să măsor, nu știu la ce distanță este
scurgerea. Din câte știu este aici, sper să nu greșesc, nici nu m-am uitat la cădiță. Dar în principiu este gata, este dreaptă. Și acum să măsor unde vine aia, că pe asta nu l-am prins aici. Pentru că vreau să dau gaură, să intru cu scurgerea acolo. Cum o să-i pun reducția asta? De la 100, e super tare, îmi place foarte mult, că etanșează hermetic tot ce trebuie. Și acum vin cu țeava de 40 în ea. O să tai asta, pentru că nu l-am prins încă, o să tai aici cumva și o să ies în partea asta. Așa, pentru că am și nu politic, o să curge aici 10 minute și o să mai studiăm. Să vedem dacă vine ceva. I-am pus nylonul ăsta și un pic de masking tape acolo, pentru că vreau să-i dau puțină hidroizolație. O să-i dau și silicon, dar nu pentru silicon l-am pus, că ăla se dă repede și ușor, ci mai mult pentru hidroizolație, pentru că aia când o dau cu rollerul o să mai cade și nu vreau să mă chinui după aia. Așa că a durat 5 minute, am pus ăsta și hai să-i dăm bătaie cu siliconul în primul rând. Și cam aia este. Am pus și ăsta, masking tape-ul ăsta aici, deși nu prea l-am pus eu. A ieșit un pic cam ciufurit, dar nu contează, că ăsta se face. Deci cam asta e. O să vin să-i mai dau o hidroizolație ca lumea. Și mâine o să mai iau de faianță. Gata și hidroizolația. Am dat 2 mâini de hidroizolație. Mai am de astupat gaura aia acolo, dar
nu am avut nimic astăzi la mine materiale să o astup. Așa că mâine o să vin dimineață, o să pun 2 plăci de faianță aici, o să pun faianța, o să dau chitul, o să pun geamul, silicon iar și cam asta este. Deci cam asta a fost prima mea zi de muncă pe jobul ăsta, un job micuț, oricum mă așteptam să dureze cam 2 zile, dar i-am dat, întotdeauna dau la client o zi în plus, că știți cum e, niciodată nu știi ce întâmpli, ce, nu știu, îți ia ceva mai mult timp și nu poți să-i spui 2 zile și să te trezești că tu stai 3 zile aici. Așa că liniștit i-am zis 3 zile, dar de fapt eu mâine ar trebui să fiu gata cu ei. Ne vedem mâine să continuăm cu ce a mai rămas.